Depa. Flaviu, unde te duci? Nu spate. Ciuciu, mamă, ciuciu. Dar până am unde ai stat? Tot ciuciu ai stat. Hop! Ia-că-te-l iară, nu? Are un negru. Hai, vină în căruță. Capul, mama. Caca, Flaviu, caca. Ia uite ce frumos. Să vă... Să o leacă. Și mamă când e. Nu, nu e că... Uai, se duce la foc. Că mă duc să-l aduc și să mergem acasă.